Doamnelor și domnilor, haideți cu un rând de aplauze pentru DJ Mike! Hei, hei, salutare tuturor! Ce faceți, băi nebunilor? Poate v-a fost dor de mine. Haideți să recităm împreună parodia Muma lui Ștefan cel Mare, partea a doua, păi da? Te posare veche într-un grup rebel, une găsești de cauți femei de orice fel. Plânge și suspină Mariana supărată că Virgil a fugit și a lăsat o baltă, căci în privat bravul ei voinic a intrat cu alta și n-a mai ieșit. Ochii frumoși plâng și lăcrimează și între două fumuri ia și mai optează. Însă admina Dana la o calmă îndeamnă și pe Virgil în grabă cu foc îl blesteamă. Eu sunt dragă Dana, poetul tău răcit, eu și de la alta mă întorc spășit. Acum nu fă bine precum altă dată, că veni bărbatul să-și ia o geantă. Dar deschideți poarta nebunei aproape și tare mi-e Dana că mi-au pe spate. Ce faci tu, nebunul? Stai aici cu minte. Și apoi lui Virgil spus așa cuvinte. Ce spui tu, golane? Virgile cu minte, la ora asta se roagă și papă plăcinte. Mai schimbă o braiță, mai bate un cui, nu umblă de erbedeu noaptea așa hai-hui. Eu sunt al lui admină, el e adminul meu, deci tu aceea nu-s colegă eu. Dacă tu ești Virgil cu adevărat și te întorci acum fugind din atac, apoi de aici nefinalizat. Poți să mai intri pe spate după al meu cap. Du-te înapoi, călărește bine, să nu mai consumăm apa rece pe tine. Virgil se întoarce, intră pe WhatsApp și cu coronatul a negociat. A primit iertare și 2 pumni în cap, dar măcar acum admiră l-a iertat.